Prima lovitură de la 11 metri se stabilește punctul cu VAR. Foarte mulți suporteri se îndreaptă în acea zonă. Давай, Calanja. 1-0 pentru Young Boys. Încep cu dreptul penalturile pentru elvețieni, care marchează primii prin Spicher. Radu. Catan. Nu, este vorba despre Andrei Dercaci, jucătorul echipei noastre. Dercaci parcă nu se îndreaptă, așa am crezut. Tribuna în spatele porții este arhiplină, practic. Așa va arăta la meciul cu Anglia, la meciul cu Ucraina și Polonia. Andrei Dercaci. Dreapta ajutare. Dreapta tare. Gol! Bravo, Andrei Dercaci! Reușește să marcheze. Emanuel Măruță se îndreaptă pe punctul cu VAR. Zandrinul, care a fost marchetorul Cupei Ifrici în 2012. Zandrinul, care a făcut o partidă mediocră, a fost treptat, buiduit la toată stadionul. Să sperăm că acest jucător fie tare în această fază, că nu trebuie să fie încurajat de către suporteri. Golkeeperul nostru, Maiuca, față în față, Calanja cu Maiuca. Elan foarte scurtă, jucătorul din Zadru. Pentru Maiuca reușește să marcheze. Și arăta pe fanilor moldoveni. Se îndreaptă, dacă nu greșesc eu, Maiuca își felicită colegii. Oleg Mola, dacă nu greșesc eu. Hai, păsămă. Oleg Mola face în față cu Marcul Vanfli. Oleg Mola în mare, este și bine acest lucru. Gol! Ia-i male! Bă, și eu bat mai bine ca tine, băi. Oleg Mola se încumetă să rateze. Bă, Piedar, va fi. Într-adevăr, Mola, ghinionistul celor de la Zimbru, urmează capitanul Alan Neff, numărul 4, cel care a făcut un meci foarte și foarte bun. Neff a jucat excelent în această partidă, față în față cu Nicolae Calanja. Calanja față în față cu Alan Neff. Давай, dă-i dus. Calanja stai pe repetare. Pentru Young Boys. Calanja nu reușește să apere, din păcate, niciun meci. Iată cum se întâmplă în fotbal, portarul care a jucat magistral deocamdată la penaltiuri nu reușește să apere, iar Marcul Vanfli, care nu a avut de lucru aparat o lovitură de la 11 metri, Radu Catan se îndreaptă și el la punctul cu VAR. Catan este al treilea jucător al Zimbrului care va executa. Față în față cu același Marco Vanfli. Catan din palete, nu pătește. Catan șutează. Băi, bal! Incredibil! Gata. Calificarea este gata pentru Zimbru. Dacă marchează Ia-i bale! Zimbru este eliminată. Constanțo poate trimite pe Young Boys în turul următor al Ligii Europei. Este 3-1 dacă marchează, s-a dus calificarea Zimbrului. Asta a fost să fie, estimați prieteni, Constanțo, față în față cu Calanja. Și Young Boys se califică mai departe. 4-1 la loviturile de departajare. Se recunoaște, Young Boys a fost mai bun în cele 120 de minute de joc și învinge meritat la punctul cu VAR. Calanja nu are nicio vină în această seară, nu. A arătat ca nu plângă pula. О, и наши. Планзет подручно. Плать. Îndrept cleoșca-to.